Dragii mei, bun găsit! Astăzi facem pizza pe blat de dovlecei. Într-adevăr, numele rețetei de astăzi poate că nu e chiar cel mai potrivit, totuși eu vă garantez că preparatul acesta chiar are gust de pizza, deși blatul am putea spune că e mai mult o omletă cu dovlecei rași. Oricum ar fi, oricum s-ar numi, vă garantez că se face ușor și că e foarte, foarte bună. Ingredientele de pe ecran sunt pentru o pizza cu blat de dovlecei făcută într-o tigaie cu diametrul de 24 de centimetri. Acum vedeți voi dacă e o singură porție sau dacă vă îndurați să o împărțiți cu cineva și atunci sunt două porții. E destul de sățioasă, așa că merge dată pe din două. Începem cu dovlecei pentru că au nevoie de un pic de timp să stea deoparte. Îi dăm pe răzătoarea cu găuri mari, apoi îi presărăm cu puțină sare, cam o linguriță. O parte din sare se va pierde prin apă și lăsăm castronul puțin deoparte cât să se înmoaie bine dovleceii. Între timp, ar fi o idee bună să vă uitați puțin prin frigider și să vedeți ce ingrediente potrivite pentru un topping de pizza găsiți. De exemplu, câteva rondele de roșii, câteva felii de salam, niște cașcaval ras, niște mozzarella care să se topească delicios. Eu am avut o mozzarella proaspătă, câteva frunze de busuioc și puteți să puneți, de exemplu, și niște usturoi trecut prin presă. Și acum, în sfârșit, să ne ocupăm de blat. Într-un castron spargem un ou, punem peste el o lingură de smântână, puțin piper, sare nu mai punem pentru că dovlecei rași vor păstra destulă sare cât să dea gust blatului. Luăm dovlecei în palme, îi stoarcem foarte bine de apă și îi punem în castron. Iar peste dovlecei punem 4 linguri de făină. Acum, în funcție de cât de bine ați stors dovlecei, e posibil să vă trebuiască ceva mai puțină făină sau poate ceva mai multă. Vă sfătuiesc să puneți la început 3 linguri și să vedeți cum se leagă compoziția. Dacă nu e suficient de consistentă, mai puneți încă o lingură sau poate chiar 2. Eu am pus 4 linguri. Amestecăm bine și cam aceasta trebuie să fie consistența blatului. Cam atât de gros, destul de bine legat, dar totuși suficient de fluid cât să-l putem turna în tigaie. Punem pe foc o tigaie și o lingură de ulei și când tigaia s-a încălzit puțin, turnăm aici amestecul de dovlecei pregătit mai devreme. Nivelăm bine blatul și îl lăsăm să se coacă la foc mic, cam 7 minute, poate ceva mai mult, până când, dacă îl ridicăm ușor într-o parte, observăm că este bine rumenit. Întoarcem blatul pe partea cealaltă, îl puteți întoarce folosindu-vă de 2 palete mai late sau, așa cum am procedat eu, îl răsturnați întâi pe un platou și apoi îi dați drumul cu partea necoaptă în tigaie. Facem blatul și pe partea cealaltă până când se rumenește ușor, asta înseamnă încă vreo 4 minute. Când blatul e rumenit pe ambele părți, îl punem într-o tavă peste hârtie de copt. Așa arată pe ambele părți, este copt cam ca o clătită sau ca o omletă cu dovlecei. Și peste blat începem să așezăm toate ingredientele pentru topping. Dacă folosiți usturoi, începeți cu el, îl treceți prin presă și îl întindeți peste blat. Eu am început cu cașcavalul ras, l-am presărat primul peste blat, peste el am așezat salamul, câteva felii de roșii ca să am acolo și o ușoară notă de prospețime și deasupra tuturor niște mozzarella proaspătă ruptă direct cu mâna care se va topi delicios. Ca să fie și mai apetisantă, încă un pic de cașcaval ras. Tava merge la cuptor, cuptorul să fie preîncălzit la 200 de grade și nu o lăsăm mai mult de 10 minute, doar cât să se topească brânzeturile și să se combine acolo toate aromele și toate gusturile. Uitați cât de minunat arată și nu vă spun ce arome vin din cuptor.
După ce s-au topit brânzeturile, pizza este gata de servit. O scoatem din cuptor și o decorăm cu câteva frunze proaspete de busuioc ca să capete într-adevăr un aspect de pizza autentică. Veți vedea că blatul de dovlecei este foarte gustos, e moale, suculent și fraged și se potrivește foarte bine cu toppingul de brânzeturi topite. Avem simplu și destul de repede o masă foarte gustoasă și foarte sănătoasă. Dragilor, sper să încercați rețeta aceasta de pizza cu dovlecei și mai ales sper să vă placă pe cât de mult ne-a plăcut și nouă. Numai bine!